Luna iubirii poate fi o provocare pentru toți. Azi lansăm și noi una. Jucăm alege dintre. Să uiți ziua de naștere a iubitei sau să piardă echipa preferată 5 meciuri la rând. Ziua iubitei. Să piardă echipa. Vacanță cu iubita sau meci al echipei preferate în deplasare în Liga Campionilor. Echipa în Liga Campionilor. Da, că e o șansă unică. O seară romantică cu iubita sau o seară de FIFA cu băieții. Una romantică. Romantic, da. Da, suntem romantici. Nu mai ai memorie în telefon, ce ștergi? Poza cu iubita și un buchet de trandafiri sau poza cu tine și jucătorul preferat? Mamă, ce grele ne dai. Păi mă bazez că iubita are și ea poza aia și eu vă păstrez pe aia cu Bun. jucător. Nu, păstrezi jucătoră, că cu iubita ai mai au flori și mai fă poze. Da, Aia am zis și la eu, fel. Bilet la film cu iubita sau bilet la meci? La meci, că e mai rar. Filmă în fiecare seară. Pereche nouă de pantofi pentru iubita ta sau ghete noi pentru tine la sintetic? Pantofi. Pantoflă, da. Eu joc școala de acum 10 ani, că e tradiții. Când te bucuri mai mult? La noua manicură a iubitei sau un gol al fotbalistului preferat? La goluri fotbalistului. La fel. Ne luăm taie după. Să fii alături de iubita ta la absolvire sau să fii pe stadion la golul victoriei în minutul 90 al echipei preferate? Mamă, ce grele ne dai. Să fiu la absorbire victoria la penalti, de mă cacă. Cine romantică cu iubita sau meet and greet cu jucătorul preferat? Meet and greet. Fac și poză, iau și semnătură. O întâlnire nașpa sau un pariu pierdut? Un pariu pierdut. Să nu mai primești mesaj de bună dimineața de la iubită sau să nu mai primești notificări de la aplicația Don? Să nu mai primești de la iubita ta. Merge și mesaj la prânz. Apropo, activează și tu notificările pentru aplicația Don. Te așteaptă surprize noi acolo. Urmărește-ne și pe paginile noastre de Instagram, Facebook, TikTok și YouTube pentru a fi la curent cu toate noutățile.